ziua tuturor și bine ați venit pe canalul meu de YouTube! Acesta este primul video din 2023, deci nu pierd ocazia de a vă ura un an plin de succese financiare. În acest video voi prezenta 5 obiceiuri financiare sănătoase de implementat în 2023. Obiceiuri care să vă aducă mai aproape de obiectivele financiare propuse, indiferent de momentul în care vă aflați. Noi suntem suma obiceiurilor noastre și orice lucru făcut constant se transformă în obicei. De aceea este bine să avem cât mai multe obiceiuri sănătoase din orice punct de vedere. Obiceiurile pe care le voi prezenta astăzi sunt mici, simple și ușor de aplicat în viața de zi cu zi. Sunt obiceiuri pe care eu le-am dezvoltat de-a lungul anilor și pot spune că sunt peste 6 ani de când au devenit automate, adică au devenit obiceiuri. Însă trebuie să începem cu pași mici, pentru că dacă până acum nu reușeam să ne asigurăm traiul cu banii câștigați decât jumătate de lună, de exemplu, nu putem să ne propunem să economisim jumătate din venituri începând cu ianuarie 2023. Ar fi nerealistic. Însă, orice pas mic, făcut constant, ne apropie câte un pic de ceea ce vrem să fim. Primul obicei de implementat în anul 2023 este să învățăm să facem un buget. Iar dacă ai deja acest obicei, ține-te de el. Sunt multe strategii de realizare a unui buget. Este metoda lui Dave Ramsey, care este o metodă destul de populară, despre care găsești mai multe informații în cartea sa Transformarea financiară totală sau pe canale de YouTube. Există metoda 50, 20, 30, metoda 70, 20, 10. Sunt diferite metode. Informează-te din cărți, de pe YouTube, de pe Google, TikTok, oriunde, dar nu prea mult și treci la acțiune. Adoptă un buget, luând în considerare că orice modalitate de bugetare nu este perfectă și va suferi ajustări, modificări, adaptări pe parcurs în funcție de mai mulți factori. Ești singur sau ai o familie, treci la oraș sau la țară, muncești de acasă sau ai 2 joburi care te țin plecat până la 9 seara. Dacă vrei să-ți faci o idee de unde să pornești în realizarea unui buget, te invit să urmărești videoul meu Cum realizăm un buget de familie. Voi pune un link pe ecran sau în descriere pentru aceasta. Fiecare leu câștigat trebuie să aibă o treabă de făcut. Fără să dăm o direcție banilor noștri, aceștia vor dispărea extrem de rapid în neant, lăsându-ne cu gura căscată, neștiind unde au zburat. Al doilea obicei musai de implementat în anul 2023 este automatizarea economiilor. Fie că pui deoparte 50 de lei sau 300 de lei, fă-o în primul moment în care ai luat salariul. Dacă ai un venit neregulat, poți urmări videoul Bugetul lunar pentru venituri neregulate, în care prezint o modalitate simplă de a bugeta veniturile fluctuante și astfel să nu ratezi momentul cel mai potrivit pentru a pune bani deoparte, atunci când ești plătit. Al treilea obicei financiar sănătos de implementat în 2023, să cumperi un carnețel pe care să-l ții în buzunar sau instalează o aplicație în care să-ți notezi toți banii pe care îi cheltui zilnic și pe care îi câștigi. Deci al treilea obicei este să notezi tot. Asta înseamnă venituri, cât și cheltuieli. Notăm absolut toți banii pe care îi cheltuim în fiecare zi, chiar și cei 3 lei cu care îți iei o cafea de la automat. Astfel vei vedea negru pe alb ce se întâmplă de fapt cu banii tăi și să poți hotărî care sunt acțiunile potrivite pentru tine pe viitor. Monitorizează-ți toți banii. Al patrulea obicei de implementat pe anul 2023 este să citești cel puțin o carte de educație financiară. Sau să urmărești conținuturi pe YouTube din această categorie, cum este și conținutul acestui canal. Apropo, dacă îți place ceea ce vezi aici, te rog să te abonezi, să dai un like și să comentezi mai jos. Mă ajută mult să continui ceea ce fac. Mulțumesc!
Un ultim obicei pe care ți-l propun pe anul 2023 este să cheltuiești mai puțin decât câștigi. Indiferent de cât câștigi. Dacă te afli în postura nefericită de a nu putea acoperi nevoile de bază, mâncare, utilități, haine, din ceea ce câștigi, găsește modalități de a-ți spori veniturile. Este posibil să faci acest lucru chiar și în această perioadă economică. Dacă ai un pic de bunăvoință și creativitate, poți câștiga mai mult, dar ține cont întotdeauna să cheltui mai puțin decât câștigi. Aici îți va fi de ajutor acest carnețel sau aplicația de pe telefonul mobil. Acestea sunt cele 5 obiceiuri financiare sănătoase de implementat în anul 2023. Sper să vă ajute și să vă inspire. Voi crea un document pe care îl voi lăsa în descrierea videoului pentru a vă monitoriza implementarea acestor obiceiuri în fiecare zi. Vă mulțumesc pentru vizionare!